Trece orice măsură. Băi, auză, știe pentru ei, frate, și pentru salam. Dai-mă acolo, bani, că nu dau aia. Bucaie pentru tractoare, mai nevastă mea. Păi nu mai fi șicăitoare, că dracu te ia. Păi punem măstă și fă-n-patul, că de nu se știe statul. Punem, că de nu se știe statul. Păi nu plină bună, nu mă ții prostă de gură, să-mi treci orice măsură. Așa mai zic și o viață și de zi la bere, nu mai stau închis în case cu tine muiere, că nu mai mă iau după tine, mai fac și eu ca și mine. Lasă să fie pentru inii, starii, hai! Să fie fără domnul Cenata Mult. Pentru glumesc. Să știe pentru diariștii lui Dode din Galați. 1000 de euro să știe pentru Dode, la o de aici și ea. Păi face Roma, și mă doare capul, că aveți nevastă ce-o fie, de să părăsești patul, ai n-am fost să mă bine, și de toate nu convine, lasă, că pun eu parul pe tine. Și asta pentru... Așa mai zic și eu viață, zic de tine, mai stau închis în casă, păi nu mai mă iau după tine, mai fac și eu ca și mine, lasă, că pun eu planul pe tine. Pe dedicată pentru Tibi, pentru Ini, pentru toate și pentru diariștii lui, pentru glumesc și celor lăsat femeile. Păi mă, nu mă, Dankeschön, stai că mai am mâncat. Dă-mi bani, mă!